Filmezi când fac și eu niște de-astea? Ba da, stai. Acum să facă și el niște drifturi. Florine, bă, eram liber drept. Nu, bă, sigur. O cadre, bă, să mă. Salutare toată lumea și bine v-am găsit la un nou vlog pe acest canal. Sunt aici cu Sebi. Salut. O să vă las canalul lui în descriere. O să mergem cu ATV-ul, o să ne plimbăm, mergem și la un fotbal. O să vedeți pe parcursul videoului. O să mergem să ne plimbăm acum. Și suntem asortați. Fraților, suntem pe ATV-ul. Da, filme, dacă vrei. Mergem spre terenul de fotbal. Teren de fotbal. O să vedeți ce e. Nu e un teren nici de cum. Filmezi când fac și eu niște de-astea? Ba da, stai. Acum să facă și el niște drifturi. Lanț! Mi-a căzut lanțul. A. Hai. Mergem Spre teren. teren. Acolo, m-a schimbat? acolo în Respect. față nu se vede. Sebi de-abia ce a venit de la școală. Eu azi n-am fost la școală pentru că am fost la dentist, am avut niște probleme. Nu mai contește? Avem aici cheia, să vedem dacă o pierdem sau nu. Challenge. Uitați băieții, se schimbă cel în alb. Dani. Și da, revenim când suntem pe teren. Da, frate. Suntem în drum spre teren, aproape de el. Suntem o grămadă băieți, după cum puteți. Stai că nu se vede foarte bine. Prima oară joacă ei, pierzătoarea. Noi jucăm acum. Florine, bă, eram liber drept. Nu, bă, sigur. Sunt cel mai mare de pe teren și nu mă vezi. Hai, Rafa. Liber! Nu dăm! Acum mergem să luăm ATV-ul pentru că l-am lăsat acasă la Sebi. Hai. Păi vină înapoi. Fraților, cam atât a fost cu videoclipul. Ați văzut, ne-am jucat și fotbal. Am filmat foarte puțin pentru că n-avea cine să filmeze.